end of my time. When the world is at its rest, you will find me in the place I know the best. Dance and shout then, flying to the moon. Don't have to worry, cause I'll be coming back soon. And we set up castles in the skies and in the sand. Design a home world, ain't nobody understand. I found myself alive in the palm of your hand. As long as we are flying, all this world ain't got no end. All this world ain't got no end. Salutare și bine v-am regăsit la Transilvania Culturală. Ne aflăm la castelul Banfi din Bonțida, castel care în câteva zile va redeveni electric. Organizatorii Electric Castle Festival au regândit tot evenimentul. Anul acesta vor fi 7 scene, cea principală va fi mutată, iar castelul va fi animat de proiecții 3D, video, lasere, lumini, detalii complete despre cum va arăta această ediție a Castelului Electric. Aflăm de la Andy Vanca, manager de comunicare la Electric Castle. Salutare, bine ai revenit la Transilvania Salutare. Culturală. Bine ați venit la castel. Ce minunății ne așteaptă în acest an? Anul acesta Electric Castle va fi cel mai mare Electric Castle de până acum. În primul rând, suprafața este mult mai mare. Vom avea aproape 12 hectare de festival. Ne concentrăm și mai mult pe confortul oamenilor. Avem două zone de camping special amenajate pentru ei, vom avea 7 scene, peste 180 de artiști, va fi un festival în adevăratul sens al cuvântului, cu foarte multe activități la fața locului care să se îmbine cu partea muzicală, tocmai pentru a oferi o experiență completă de festival. Despre partea muzicală aș vrea să vorbim un pic, pentru că în primul rând despre muzică este Castelul Electric. Exact, exact. Și să ne spui care sunt headlinerii acestei ediții. Anul acesta am vrut să arătăm că Electric Castle este un festival de muzică, nu doar de muzică electronică. Din acest motiv avem un line-up foarte variat și complex. Din punctul meu de vedere este cel mai complex și variat line-up de până acum. Unul dintre headlinerii festivalului este Skrillex, un DJ producer cu 8 premii Grammy, producer de muzică electronică. Mai avem Sigur Rós, care după 12 ani revin în turneu și iată, vin în premieră în România la Electric Castle. Sunt o trupă cult, foarte, cu niște recenzii extraordinare pe ultimul lor album și show-urile din ultimul lor turneu. Avem Bring Me The Horizon, care în momentul de față sunt cea mai pe val trupă de new metal la ora actuală. Mai avem Paul Kalkbrenner, care vine cu un nou album Bastille, care iarăși o trupă indie foarte iubită, și multe, multe alte nume pe care oamenii le vor descoperi pe cele 7 scene ale festivalului.
Unde va fi main stage-ul și cum v-ați gândit să reorganizați lucrurile? Ce vom vedea pe castel? Cum spuneam și înainte, ne-am gândit foarte mult la confortul oamenilor și cum se vor simți ei la festival. Astfel, intrarea principală se mută, va fi făcută prin zona în care în anii trecuți era pista de biciclete, era traseul de dirt, acolo va fi intrarea principală. Scena main stage-ul se mută din castel, el va fi dus în spate, undeva în zona parcului, tocmai pentru a permite accesul mai multor mii de oameni care să stea confortabil, iar castelul va deveni o scenă propriu-zisă, urmează să se construiască astăzi o scenă aici, iar pe castel vor fi puse proiecții 3D, vor fi mapări, fi foarte, foarte, foarte spectaculos. Cum e reprezentată scena muzicală românească la festival? Am văzut că aveți și mult rock anul ăsta. De asemenea, ați avut un concurs pentru cei care vor să dețină scena? Da, avem foarte multe nume românești. Anul acesta, Electric Castle de la început și-a propus să promoveze, să susțină artiștii români. Astfel, pe Boiler Stage, una dintre scenele mari ale festivalului, vor urca foarte multe trupe de la Coma, Alternosfera, Vița de Vie, Rodion revine la Electric Castle, Firma, Urma, foarte, foarte multe alte nume și multe proiecte interesante. Cât despre câștigă ca și în anii trecuți, am organizat concursul pentru talente locale. Trupa Toy Machines a fost câștigătoare și mai avem trupa Are Anywhere, care au câștigat ca și popularitate. Ei primind câte un slot pe scena Boiler în festival. Am văzut că Blănilă vine cu orchestră formată din copii de data aceasta, nu cu orchestra de Craiova. Are un proiect inedit după proiectul pe care l-a avut cu Filarmonica din Craiova anul acesta la Electric Castle. Vine cu o orchestră formată din copii de la Liceul de Muzică și va fi o combinație foarte inedită între muzică electronică și muzică clasică. Va fi foarte interesant. Caracterul eclectic al festivalului a fost stabilit de la început, dar în ce zone vă extindeți anul acesta pe cele 7 scene? Anul acesta, cum spuneam, avem foarte multe genuri muzicale, avem muzică electronică, avem hip-hop, avem reggae, avem inclusiv rock metale alternativ. Grele. Da, exact. Avem foarte, foarte multe genuri muzicale pe care oamenii și mulți artiști pe care oamenii îi pot descoperi la Electric Castle. Până la urmă este și despre o descoperire muzicală acest festival și despre artiștii care vin și care sunt descoperiți aici. Ready for your love, ready for your love, ready for your love. Nothing really going on. You hide yourself. Nothing really going on.
officer said to my brethren, do you have any marijuana in the car? My brethren said, yes, officer, I do. I have an ounce or two. Then he showed the officer a card, and the officer said, okay, be on your way and have a good day. Chuh. Give me the card like the doctor, then my card. Me say me want a medical marijuana card. Me say it good for the asthma, multiple sclerosis, and it good for the cancer. Good for migraine, and it good for glaucoma. Good pain reliever, and the stress of myeloma. Chuh. Ce alte evenimente se vor întâmpla în zona castelului în perioada festivalului? Pentru că nu va fi doar muzică. Exact, exact. Este un festival și trebuie să se îmbine toate lucrurile. Astfel vom avea foarte multe activități pe timpul zilei. Vom avea inclusiv un cinema, vom avea o zonă de fashion în care oamenii vor face tot felul de workshop-uri. Vom avea o zonă de activități împreună cu cei de la Beer Brothers, unde vor fi tot felul de concursuri în timpul zilei. Și cum am spus, vom mai avea o zonă de tehnologie în care vor fi workshop-uri, oamenii vor testa gadget-uri, vom avea un simulator de realitate virtuală acolo, va fi foarte spectaculos, tocmai ca oamenii să nu se plictisească în timpul zilei și să rămână la castel. Aveți și o parte ecologică. În ce fel se materializează anul acesta? Proiectul Eco se împarte în două părți. Prima este reprezentată de eco-ambasadori, care sunt, avem 35 de eco-ambasadori care vin atât din România cât și din străinătate. Ei vor începe să pedaleze, să vină spre castel. Cred că mâine vor pleca de la Băile Felix și vor veni spre Electric Castle. Iar a doua parte este on the spot și se referă la eco-challenges. Concret, oamenii pot face tot felul de activități și să adune în fel niște puncte cu care se intre într-un tobolă să câștige diverse premii, inclusiv o bicicletă, care este marele premiu. Cumva încercăm prin acest proiect să responsabilizăm oamenii și să le spunem că să facem să respecte locul în care ne aflăm. Nu că ar fi fost probleme până acum, dar cumva trebuie să fim conștienți că ne aflăm într-un monument istoric plin de valoare. Apropo de aceasta, știu că o parte din încasări vor merge și la restaurare. Într-adevăr, avem o colaborare foarte bună cu Transilvania Trust, care este fundația ce gestionează castelul și procesul de restaurare. Fiecare an Electric Castle contribuie în acest sens cu o sumă de bani și ne bucurăm că se văd îmbunătățirile. Mai este foarte mult de lucru, însă acoperișul a fost refăcut, s-a podit interiorul castelului, s-au refăcut căile de acces pe domeniu, zona fostelor grajduri din nou s-a reamenajat și cumva încet, încet aceste îmbunătățiri se văd. De obicei se întâmplă multe petreceri de încălzire, dar voi v-ați gândit și la ce se întâmplă cu oamenii după 4 zile de festival și ați încercat să convingeți firmele să lase în pace luni au mers lucrurile și cum au răspuns. Era un feedback pe care l-am primit din partea oamenilor, fiind foarte mulți oameni care vin din afara Clujului, aproape 60% sunt oameni care vin din afara Clujului Electric Castle, pentru a ajunge luni la lucru, ar fi trebuit să plece duminică după masă sau să ajungă luni direct la lucru, să fie obosiți, mahmuri, fără chef de lucru. Și atunci am zis, ok, să facem o campanie prin care să încurajăm că companiile să-și lase angajații liberi. Practic, ei fac o faptă bună, angajații lor sunt mai fericiți, pentru că știm cu toții că un angajat obosit nu e nici productiv, nici fericit. Astfel, ei îi lasă liber și noi îi vom numi unofficial partners, parteneri neoficiali ai festivalului, și le vom menționa logo-ul pe platforma unofficialpartners.com. În plus, au și un preț special la bilete pentru angajații lor, dacă tot le dau liber în ziua de luni de după festival. Și toată lumea fericită. Toată lumea fericită și a fost un feedback extraordinar. Am avut 200 de companii care s-au înscris în acest proiect. Totul e bine. Mi-amintesc că de la prima ediție Șuie Paparude strigau aici în spatele nostru prea bine din prima. Cum a fost prea bine din prima și cum ați reușit să mențineți acest status? A fost foarte bine din prima, în primul rând, pentru că oamenii au rezonat cu tot ceea ce am pregătit noi aici și
ne-a copleșit cumva feedback-ul lor, dar ne-a și motivat ca în anii următori să venim întotdeauna cu ceva nou și să îmbunătățim festivalul. Asta încercăm să facem, fie prin valoarea artiștilor, fie prin activități, fie prin cum arată locul. Tot ceea ce facem, încercăm să îmbunătățim festivalul ca să le oferim o experiență cât mai bună oamenilor care vin aici, că până la urmă Electric Castle despre oameni. Și cum faceți asta? Care sunt provocările? Mă gândesc că trebuie îmbinate o grămadă de lucruri cu alte concerte pe care le au artiștii, cu turneele. Cum s-au potrivit lucrurile ca să iasă bine? Pentru Electric Castle se lucrează aproape un an de zile, chiar 11 luni se lucrează la festival. Suntem o echipă care numai asta facem. În toamnă începem negocieri, ne setăm în primul rând obiectivele pentru ediția ce urmează și vedem cum stăm cu bugetele, care este planul. Apoi urmează contactarea artiștilor, discuții care durează foarte multe luni, tocmai pentru că ei au turnee și sunt foarte ocupați, și este o negociere care se rezumă la partea financiară și la data lor liberă. Și da, într-un final line-up-ul se concretizează, după care trecem la partea de amenajări, la planul de amenajări, la tot ce facem pentru ca locul să arate cum să arate. Anul acesta vor fi foarte multe structuri și va arăta extraordinar festivalul. Cum am spus, va fi cel mai spectaculos Electric Castle de până acum. Pentru că ne aflăm la castel și castelele de obicei sunt legate de povești și de legende, am văzut că și pe partea de promovare au existat multe legende. Care e legenda ta preferată și cât de aproape sunt legendele de realitate? Toate legendele sunt
90% adevărate. Cum spun, asta este și partea frumoasă la Electric Castle, pentru că sunt multe povești care se nasc aici pe care oamenii le pot transmite mai departe. Și nu sunt neapărat povești care se referă strict la festival, cât și la zona din jurul festivalului, cum este Bonțida. Nu știu dacă aș putea alege acum o legendă preferată. Au fost multe, toate au farmecul lor și sfatul meu e pentru oamenii să vină să-și descopere ei propriile povești și să-și facă propriile legende. Anul trecut ați făcut un brand din noroi. Cum va fi vremea anul acesta? Anul acesta trebuie să renunțăm la noroi. Nu, după cum se și vede, nu cred că vor fi probleme. Asta a fost și unul din motivele pentru care am mutat festivalul în 14-17 iulie. Cumva e vremea mai bună, oamenii sunt mai ok, nu mai au sesiuni, nu mai au bacuri, deci este mult mai bine. Despre public aș vrea să te întreb, de unde vin oamenii anul ăsta, pentru că știu că s-a auzit de Castel Electric în toată lumea și avem musafiri de peste tot. Exact, cam 40% dintre participanți sunt din Cluj-Napoca, sunt foarte mulți din București, avem cam 15% turiști din afara României, străini care vin la festival și restul vin din orașe precum București, Timișoara sau Iași. Dar sunt foarte mulți străini, anul acesta avem străini din aproape 30 de țări, marea masă vine din Marea Britanie, sunt foarte mulți și din Ungaria, dar sunt și din țări cum ar fi Japonia sau India, din Statele Unite vin iarăși foarte mulți din America de Sud. Vom avea un public foarte variat la Electric Castle în acest an. Au loc în camping cu toții? Au loc cu toții, mai sunt încă bilete de camping pentru cei care nu și le-au luat. Avem două zone de camping, cum spuneam, zona de regular camping și zona de premium camping, unde sunt facilități îmbunătățite față de zona regular. Cei ce doresc pot sta fie în Bonțida, la localnici, fie pot face naveta între Cluj, Napoca și festival, de ceea ce eu nu le recomand pentru că pierd din savoarea evenimentului. Dar dacă fac acest lucru, pot folosi autobuzele pe care noi le punem la dispoziție constant și care vor pleca de miercuri. Începe festivalul fiind ziua 0 miercuri. Vreau să te întreb, care e filozofia care a stat în spatele întregului eveniment și cum l-ați gândit de la început? Pe termen lung, a crescut singur succesul ăsta, cum a fost gestionat, ce a fost mai greu, să faci din prima prea bine cum strigau băieții de la Șuie sau să menții anumite standarde? Noi ne-am propus de la prima ediție să creștem organic și să avem un eveniment pe care îl ținem sub control, nici să nu fie prea mare ca să-l scăpăm, cumva credem că dacă evenimentul ar trece peste capacitatea maximă pe care o are anul acesta de 30.000 de oameni pe zi, cumva ar deveni un eveniment mult prea mare și s-ar pierde din farmecul. S-ar dilua, exact. Și atunci am zis, ok, îl ținem la dimensiunea unui festival mediu, este ceea ce ne-am propus de la început și încercăm să îmbunătățim de la an la an tot mai mult experiența oamenilor de aici, prin artiști, prin activități, prin zonele de confort pe care le facem și prin tot ceea ce construim aici. Și farmecul locului. Și farmecul locului este unul dintre punctele esențiale ale festivalului. Până la urmă, festivalul este construit în jurul acestei zone care îi dă farmecul aparte. Aș vrea să te rog să ne faci câteva recomandări. Care sunt trupele tale preferate? Pentru că știu că îți place muzica și pentru... Sunt mulți, sunt foarte mulți. Siguros, de exemplu, am prieteni care vin din Viena ca să-i audă. Tu pentru cine ai venit din Australia? Siguros, sunt foarte curios de ei. Am auzit că este o adevărată experiență muzicală concertul lor. Bring Me The Horizon, îmi plac foarte mult Bastille, Enter Shikari, mai sunt numele de la zona, de la scena de techno și de house, ca Giborato sau Pan Pot sau foarte multe alte nume. La scena reggae are sunt multe nume foarte interesante, General Levy sau Abba Shanti. Sunt multe nume pe care cumva fiecare își face propriul său program și își descoperă proprii artiști la Electric Castle. Nu vine neapărat pentru un nume, cât și pentru ceilalți pe care îi descoperi la fața locului. Și cumva asta își încurajez pe oameni să nu stea doar la main stage, pentru că sunt încă 6 scene pe lângă scena principală, unde sunt foarte multe acturi foarte bune. S-au schimbat puțin și traseele pe care ajungem la festival? Da, anul acesta am regândit un pic
fluxurile și intrările mașinilor, astfel mașinile vor avea o intrare separată prin răscruci, ei vor veni la festival, vor fi direcționați către parcare, din parcare după aia oamenii vor veni pe jos până aici. Autobuzele au un flux separat, vor intra pe unde intrau mașinile și anul trecut prin Bonțida și vor ieși pe un drum secundar care apoi va ieși la Jucu, tocmai pentru a se fluidiza traficul și pentru a nu se mai face blocaje. Anul acesta, cum spuneam, avem foarte mulți artiști români. Rodion revine, legenda muzicii electronice, pionierul muzicii electronice de la noi, revine la Electric Castle. A mai fost și la prima ediție. Vine și acum, va fi în ziua zero la scena Boiler. Vița de Vie vin tot în ziua zero cu un proiect foarte interesant, cu Vița de Vie 20 de ani. Avem Diamonds Are Forever, care sunt o trupă de metal din Cluj, care anul acesta vor prezenta la Electric Castle în premieră o variantă acustică. Vor fi 12 oameni pe scenă, un quartet, pian, va fi extraordinar. Cum am spus înainte, și Blănilă, care vine cu proiectul său inedit, și multe trupe de... Grimus au 10 ani. Grimus, din nou, au 10 ani și vor avea niște invitați surpriză. Delirii cu Silent Strike își lansează album la Electric Castle și vor fi multe alte trupe de alternative care vor veni în premieră la Electric Castle. Aș vrea să te rog să ne mai spui și câteva chestiuni legate de organizare. După ce ajung aici, cum se cumpără berea? Cum... Cel mai important lucru este să își preschimbe biletul. Biletul lor este scanat, este preschimbat pe brățară, toată plata și tot accesul în festival se face pe baza brățării respective. Oamenii, dacă își fac un cont înainte, își pot încărca online brățara și astfel scapă de posibilele cozi care pot fi la zonele de încărcare.
își încarcă brățara cu bani, cu aia scanează brățara la intrare, sunt liberi în festival și tot ceea ce cumpără din festival vor face pe baza brățării respective. Dacă cumva își încarcă cash brățara, vor după terminarea festivalului trebuie să ducă la zonele respective să-și recupereze banii. Dacă și-au încărcat online brățara, banilor vor fi transferați instant în contul din care s-a încărcat brățara. Este cel mai important lucru pe care trebuie să-l facă, să-și ia brățara. După care, dacă mai au întrebări sau nelămuriri, avem o zonă de info point chiar lângă intrare, unde este și o zonă de merchandise cu magazin oficial al festivalului, dacă vor să-și ia suveniruri sau, cum am spus, dacă au întrebări pentru info point. Mă gândesc că, fiind Castelul Electric, nu se va muta niciodată de la Castel. Nu. Electric Castle este făcut, este un festival al făcut la Castelul Banff, un festival al Clujului, care va rămâne aici. Îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu. Ne vedem în 3 zile. În 3 zile vă așteptăm așadar la Bonțida, pentru că, într-adevăr, aici o să aveți ce găsi pentru toate gusturile. Aceasta a fost ediția de astăzi a Transilvaniei Culturale. La revedere!